Doamne ajută! Mergem la Biblioteca Municipală Bogdan Petricei cu HD din Republica Moldova, mai exact la filiala bibliotecii și mai exact la Biblioteca de Cultură și Literatură Polonă a Michievici și doamna Oksana Andreevici este astăzi cu noi. Bună ziua, bună ziua, bine ați venit! Cum ați trecut granița? Cum ați... Foarte bine, foarte bine. Deși afară plouă, a fost minunat. Da, avem umbrele roșie, ne-a adus Cristina de la Focșani. Exact. Salutare, dragilor! Ziceam că chiar dacă afară plouă, avem o zi minunată astăzi și este una tocmai bună pentru a ne face noi prieteni. Astfel, la un loc cu toți eroii poveștilor de până acum, mai vine și o fetiță pe nume Mira, din povestirea Căsuța din copac, scrisă de scriitoarea poloneză Aniela Polevinska-Școlic. O cunoașteți pe Mira? E o fetiță veselă, de 7 ani, care locuiește împreună cu părinții și cu iubitul ei cățeluș Popic într-un orășel liniștit. Are părul roșcat, ochii vioi și pe față câțiva pistrui. Și ce-i place? Îi plac foarte mult căpșunile, laptele cald cu cacao, îi place să culeagă frunze colorate, să picteze și să citească aventurile doctorului ei preferat, Au mă doare, care vorbește limba animalelor. Dar cea mai mare parte din timp Mira o petrece în curtea casei. Acum câțiva ani, tata i-a construit între ramurile unui tei bătrân o căsuță din lemn. Dar să nu credeți că este o căsuță simplă. Oh, nu! În ea Mira ține o mică clinică veterinară. Da, o clinică pentru animale. Consultă păsările bolnave, veverițe, arici și pe oricine are nevoie de ajutorul ei. Știe întotdeauna ce le doare, pentru că înțelege perfect limba animalelor. Da. Când Mira își pregătea tăblița cu numele ei pentru clinică, auzi niște hămăieli zgomotoase, un tropăit de lăbuțe și imediat glasul mamei. Popic, stai pe loc, ești murdar pe labe. Popă nu făcut decât să dea din codița albă și să țâșnească și mai iute spre camera fetiței. Avea o veste foarte importantă de dat și nu putea să zăbovească. În asemenea situații, noroiul de pe lăbuțe își pierdea orice însemnătate. Mira puse imediat pensula deoparte, ascultă atent tot ce avea de spus Popic, apoi își luă repede haina și ieși în fugă în curte. Popic o luă înainte. Într-o clipă, Mira își dădu seama că se petrecuse ceva rău. Sub mărul cel bătrân văzu un stol de vrăbii. Nu se speriară deloc de fetiță. Începură doar să ciripească și mai tare bătând agitate din aripi. Cirip, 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 cirip! Liniște, ceru Mira. Nu mai țipați atât că nu înțeleg nimic și dați-vă puțin la o parte, trebuie să mă uit. Păsărelile se așezară cu mincioare pe ramurile copacului și abia acum Mira văzu jos un micuț pui de vrabie cu o rană la aripă și care tremura din tot corpul. Sunt doctorița Mira, se prezentă ea cu blândețe. Aș vrea să te ajut, dar trebuie să te duc la clinica mea. Acolo să te examinezi aripa, iar tu ai să te usuci și ai să te încălzești. Mira întinse mâinile și luă cu mare grijă pe micul rănit de pe pământ. Să nu te temi, îl mângâie ea cu blândețe. E aici la 2 pași, iar prietenele tale pot veni și ele cu noi. În scurt timp erau pe pragul clinicii. Voi deocamdată stați aici, spuse Mira celorlaltor vrăbii. Când termin consultul, o să ies și o să vă povestesc. Căsuța Mirei era minunată, caldă, curată, plăcută, cu multe cărți, un fotoliu moaliu și un covoraș colorat. Puteai să-ți petreci aici nu doar câteva clipe liniștite, ci chiar câteva ore încântătoare, privind pe geam curtea multicoloră din jur. Acum însă Mire nu i-ardea de priveliște. Așeză cu delicatețe vrăbiuța pe masa de consult, își dezbrăcă haina și scoase din buzunarele salopetei un stetoscop pe care îl lipi de burtică. Ascultă atent, apoi zise: N-ai de ce să-ți faci griji, nu e nimic grav, rostia către micul pacient. E doar o scrâjiletură. Trebuie însă să-ți scot țepii. Când ai căzut, te-ai zgriat în tufa de trandafiri, nu-i așa? Doctorița a scos țepii, apoi zice vrăbiuței: Trebuie să mănânci ca să prinzi puteri. Presără într-un recipient niște semințe, în altul apă proaspătă și pregăti un culcuș comod. Aici ai să dormi, iar când te vei trezi, cu siguranță te vei simți mult mai bine. Hai, Popic, să mergem și noi! Când a doua zi dimineață soarele pătrunse din nou în camera fetiței, Mira sări fără întârziere din pat. Popic, haide, trebuie să vedem ce face pacientul nostru, zise ea.
Puiul de vrabie îi întâmpină bucuros. De mult nu mai dormea și le așteptase cu nerăbdare venirea. Dădu energic din aripi în semn de bun venit și se ridică fără probleme până la tavanul căsuței din lemn. Minunat! Se bucură fetița. Văd că te-ai făcut foarte bine și ți-a priit odihna și ești nerăbdător să te întorci la prietenile tale. Bine atunci, zboară, spuse ea și deschise larg ușa. Doar să ai grijă de tine. Vrăbioța chirăi veselă și în semn de mulțumire își luă zborul către măr. Mira o urmări cu privirea până văzu că ajunse cu bine la cuib și zâmbind îi făcu cu mâna. Popic hămăi vesel, sări de câteva ore în jurul ei și o linse în palmă. Și tu ești minunat, spuse fetița și mângâie căpșorul alb. Ieri ai procedat foarte bine. Dacă n-ai fi fost atent, poate că nu l-am mai fi putut ajuta pe micul nostru tovarăș. Sunt tare mândră de tine. Credeți că aici s-a terminat aventura? Nu, dar detaliile le puteți afla mergând la bibliotecă. Însă nu astăzi, chiar de mâine. Astăzi ascultați povești și savurați sărbătoarea. La mulți ani, omuleți frumoși! Să aveți o copilărie de poveste, cu mult senin și voie bună! Mulțumim, mulțumim! În pădurea noastră sunt și doctori. Ce bine, ce bine, ce bine, ce bine că avem doctor cu noi. Și mergem mai departe. Mulțumim, mulțumim! Oxana, ai fost